Petrezec Aprilier au Vigélier, Fortuna Forte Puternic, nous avons venu tourner la noix, déjà fosse l'approximatif 40 km, la noix a venu nous avec vent, avec un peu de pluie. Nous avons deux installations, une rampe linéaire, 300 mètres, et un pivot de 9 de 550 mètres, qui a fosse dat peste cap. Nous pratiquons ce qu'il y a de fait, si nous avons une cause ici, nous pouvons éviter ce problème. Maintenant, il y a beaucoup de monde qui doit démonter et monter à la loque. En commandant de pièces, au parti, nous avons déjà, il y a beaucoup de cornières, beaucoup de sèves qui sont induites. Il y a beaucoup de monde. Mais ce sont deux installations qui valorisent un jour de 250 000 euros. Je pense que nous n'avons pas un goût effectif. Ca material cel mult 20.000 de euro. Ca munca o să fie de muncă pentru 4 persoane timp de 15 zile cel puțin. Cam toată lumea a avut de suferit, mai mult sau mai puțin. În general, în comun s-a fost, nu a fost așa de puternic, din fericire, dar cam toată lumea a avut siglă care au zburat, tablă de azbuciment și mici eveniment. Pomii au căzut destul, chiar la noi în ferm am avut multe necazuri, a fost scurt electric, a ars foarte multe calculatori și transformatori. Evenimentul ăsta putea să fie prognozat. Dar, într-adevăr, la nivel de prognoză, meteo, stăm foarte, foarte slab aici în România. Deci, din păcat, facem multe prognoze la 6 luni de zile, dar la 3 zile măcar noi nu știm ce va fi. Deci am avut discuții mai mult cu ANM, era vorba să instalăm noi stații, că o stație complet nu ar fi așa de scump, e vorba de 4-5.000 de euro. Și care fermier mare din România ar putea să pună această stație în zona protejată, în ferma lui, cu banii lui. Dar măcar să avem o prognoză mult mai precis pentru ce se întâmplă aici. Și prognoza asta se face prin toate stațiile care vor fi. O singură stație nu poate face o prognoză adecuată. Dar din păcate nu ne-am înțeles încă, nu știu unde este blocajul, am tot insistat. Cred că ar fi o soluție. Noi supem, suntem pregătiți să avem și insula Mare Braila și Domnul Sitaru și mulți fermieri sunt pregătiți ca să depozităm o stație de ANM. Îi facem cadou dacă este, numai să fie la noi în ferm, în zonă și în schimb să avem o prognoză meteo mult mai bună.